Care este proiectul tău preferat? Optiblu, Optiplața, am bricolaj, Sofia Man, însă nu pot să aleg un proiect, evident, dar putem vorbi puțin despre Sofia Man. Este un proiect de suflet pentru mine. Este un proiect în care eu am reușit să mă implic pe mai multe zone în ceea ce privește creșterea în mediul online și ce îmi place cel mai tare de fapt este faptul că mă simt auzită în cadrul acestui proiect, faptul că pot implementa ideile pe care le am și satisfacția o am la final de lună atunci când văd rezultatele. Următoarea întrebare. Câte pijamale de la Sofia Man ai? Sau cât de des îți comanzi? Este greu de răspuns. Cred că undeva la 6-7 pijamale, dar mai am și alte produse de la ei. Deci, probabil deci nu neapărat la... Adică îți place proiectul, dar îți plac și produsele. Evident, evident. Ok. Ești fanul și al produselor. Nu cred că putem promova un produs în care nu Corect. credem. Mai mult decât orice altceva. Mai mult decât orice altceva.